Bună ziua, bună ziua! Astăzi ne facem un tier list, al doilea tier list de pe ziua de azi. Începem cu Peach Battlegrounds. Bă, e bun jocul. The Battleground e foarte bun. Carl la năpăcă. Bă, e bun. Oir Strict Dad. Ivei de Cock Burger. Acolo. Blade Ball aici. Please donate aici. Snap, da, e bun. Ăsta e bun. Da, e bun. Oh. Ăsta e. Avatar control lângă aici. Brookhaven aici. Speed aici. Strangers Battleground. Bă, nu-mi place. Hero Battleground, tipul. Spray Paint. Bă, e foarte bun. DOS. Legendă și ăsta. Block Street Legendă. Și da, cam asta a fost episodul. Stați. Ne auzim data viitoare. Pa, pa. Și, da, apropo, înainte de asta, nu uitați să apăsați pe butonul de subscribe și de like și de clopoțel. Pa, pa!